Bun băieți, salutare tuturor, vă regăsim la un episod din Car Parking Multiplayer Roleplay. Astăzi, din câte vedeți, suntem așa cu autocarul, cu nou autocar, băieți. Puteți vedea, pentru că nu mai fac același traseu. Fac un traseu mult mai scurt de vreo 300 de km cu acest autocar. Și da, intru de peste toți, eu oameni, după cum ne-am înțeles la locații, înțelegeți? Da, șeful mi-a dat autocarul ăsta. Deschid ușa, trebuie să intre doi clienți. Au intrat pe în spate. Bun, acum trebuie să ies de aici. Ia să vedem dacă am loc așa. Trec de mașina aia. Aici să nu ating. Mai am până în spate. Ia să mă îndrept. Oi, mă. Dacă încerc să ies direct pe aici, dar nu prea în cap. Deja am zgâriat. Oricum autobuz l-am primit puțin cam accidentat de la șeful. A spus că un fost șofer a făcut accident cu el. Nu, că l-am zgâriat total. L-am atins. Bun. E liber. E liber și na. Așa băieți și da, nu o să filmez tot drumul, adică 30 de km totuși. Cu autocarul îi fac cam în 5 ore. În schimb cu mașina mică îi faci în 4 ore și ceva. M-am vai de capul. Nu, dar oricum autocarul este puțin stricat și greu și cu frânele și cu... Mi-a spus șeful, trebuie să am foarte mare grijă. În schimb, văd că merge cât de cât, adică nu nici chiar așa încet. Da, sincer, era mai lux, mai fain celălalt. Dar... da, trebuie să mă adaptez la situație, că aici trebuie să intru. Intru aici în capătul ăsta la altul. Prima dată când fac curse din asta, băieți, și totuși n-am mai postat de câteva zile. Și tot urcă până spate. Gata. Trebuie să mă uit dincolo, să văd dacă e liber. Următoarea la hotel, după la McDonald's și după aceea direct. Da, uite. Și zona e aproape de zona Brașov, adică zona e aproape de zona Brașov. E aproape cam de Brașov, bine, nu chiar așa de aproape, sunt 100 de kilometri, dar... Nu știu exact cum se numește, pentru că am și uitat. În fine, e o localitate din asta mică din... într-un oraș de acolo. De să-l bag cu spatele. Ori ești prost, ori te faci.
Bun. Patru din... Da. Greu pornind autocarul ăsta dimineață. Deci foarte greu, credeți-mă. Avea și motorul înghețat, nu a mai fost folosit, ci că de vreo 3 luni cam așa, nici nu a fost pornit și nici bateria, vă dați seama că atâta timp nu a fost pornit, nici bateria nu mai era așa în stare bună, adică nu prea mai avea baterie, înțelegeți? Nu mai primea curent destul. Da, noi am dat cu accelerație, din a 3 încercări am reușit. Trebuie să intru aici, mă bat tot cu spatele. Bag afară și... Timp ceva, nu. Uite aici locul. Bun. Nu m-am asigurat, bă, când am ieșit. Dar nici nu l-am văzut, sincer, când am ieșit ca să pot. Nu l-am văzut, nu știu. Îi dau o cerumătate. Vine mașina, nu vine. Dar nici nu mai apuc să-l iau. Degeaba să mai zis. Bă, ăștia-s proști. Au făcut accident, pe ăsta nu mă interesează. Sau nu fi făcut. Ne-am văzut că s-au atins. Mi-ați zis șeful că trebuie să am grijă cu filmul autocarul ăsta. Bun, și am intrat și am judat. Imediat ajung. Am 5 minute. Îl las pe liber. Și așa aici trebuie să iau locul aici. Limita de 60. Mă lărgesc așa ca să pot iau curba asta ca să înțelegez. Bun, și uitați și destinația aici, stația. Bun, și din toată treaba asta mi-a și $2800. Cred.
Hai, nu, 11.000 de dolari. Mi-am mai dat. Aici. Și revin, văd să public acum anunț pe BlaBlaCar că am și la întoarcere, băieți. Mai nu știu acum, băieți. De asta nu am vorbit. Bun. Și am și înapoi. Bun, acum ați gol. Numai din iepureni iau câțiva. Așa. Nu ies chiar atât de mulți bani, dar sunt multe persoane, înțelegeți? Și de aia o să iasă ceva totuși. Bun. Și... Da, am lăsat să ieșim. Că mai trebuie să fac cineva. Am intrat în iepureni. E altceva că nu ai direct la stradă. M-am dus eu. Uite. Bun. La hotel. Acum. Bă, da. Sper că am sens să merg zilele, așa m-a apăsat, da? Nu, mai defect autocarul ăsta. Cum v-am spus. Da, sper să nu vă plictisească videoclipurile astea. Că na. Eu pot să ieși și fac eu zilnic aici. Înțelegeți? Ești așa, mă, listă la coadă. Eu îi dau, mă. Dar ăștia cu cât merg? Poliția. Poliția în față. Bă, dar ce dracu faci, mă, pui până la brusc? Oh, se duce, fiți atenți. De nu-s proști, fiți atenți. Faci mai clanxionetă din spate, că de nu e până la brusc. Urcat. Trebuie ca să vedem situația. Și mai e și o doamnă. Mai e și altă doamnă, altă doamnă. Uite și un bărbat însărășit. Uite și o doamnă care a urcat acum.
Știți? Trebuie să mă asigur. În fine. I-am văzut pe toți, n-am așa mulți la... Să-i dau tagul acum. Următoarea. Benzineria de jos. Da, ui. Poliția. Prost? Sau mă fac? Doamne ferește, am uitat de destinația mea aici. Așa, deci am două persoane. Și acum, atât, trebuie să doar la destinație. Da. O să strâng câteva minute. Totuși, chiar dacă nu filmez tot drumul, da. Să strâng. Dau cu 50. Trebuie să mă lăjesc ca lumea că e mică străduța. Înțelegeți? Uitați, numai pe liber. De acolo de la dea, numai pe liber. Am dus-o până aici. Na. Bun. Mergi fără mine acasă. Da. O grămadă de bani, băieți, oricum. Se strâng bani pe treaba asta aici. Opresc aici la stație. Trebuie să întorc. Ce m-am ciocnit? Că n-am văzut. Dar nu văd în oglinzi, ceva mic. Bun. Deschis ușile să se resească aici. Și...
Ăsta e autocarul, vedeți? Asta nu, că e vechi, dar nou vine că pentru mine, că nu. Așa, dar și casa mea Jeep acolo în spate la casă, dacă mi-a țineți minte. Și cam atât voi băieți pentru acest episod, uitați, dați un like, un subscribe. Eu am fost Mitică, la revedere, pa, pa!